2, 3, 4, 5, 6, 7. Salutare lumea, astăzi să facă promovare lui Progin Oficial Penguin. Face intro-uri, face giveaway-uri. Minecraft Skyblock, încearcă să nu râzi. CSGO momente amuzante, Slither.io. Cât mai multe intro-uri. How to download Samp on Android. Da, face foarte multe. Da, și e super bun, face și Skywars, face Samp pe Android, face Gangster 4, promovări. Da, și e un YouTuber foarte bun. Da, face vloguri. Troll Face Quest. Da, foarte multe intro-uri, face și FNAF. Da, scuzați comotele, dar eu sunt afară. Vă rog frumos să-mi scuzați comotele, dar eu sunt afară. Și cam atât. Face destul de multe. Mai face Hunger Games. Și cam atât. Un YouTuber foarte bun, merită toți abonații. Și eu vă salut. Pa, pa.